Vă salut canal, bine ați venit la un nou tutorial. În acest episod am să vă arăt cum să filmați cu OBS-ul. Aveți acolo în stânga scene și surse, o să dați aici pe scenă. Până o să vă arate nimic, am 3 scene fiindcă la filmez. Dați aici pe plus. Acum pe filmare o să vedeți scena 4, dar vă o să vă arate scena 1. O să dați pe OK, o să dau pe cancel, fiindcă altfel nu o să ce filmez. Dau acum pe X. După ce faceți asta, pur și simplu dați pe plus. Play capture. Dați pe una nouă aici. Să-i puneți ce nume vreți. Vă dați pe OK. Selectați automat și aici trebuie să puneți și aveți voi. Eu am pe aceasta, dau aici pe OK. Cu asta, ca să vă vedeți și jocul acum, doar imaginea în caz că vreți să filmați un joc. Dați pe plus, dați pe Game Capture, faceți asta doar dacă vreți să și aveți în spate, așa o să filmați doar ecranul dacă nu faceți. Dați pe Game Capture, dați una nouă, puteți să-i puneți ce nume vreți, dați pe OK, asta e prima aici selectată, dați pe OK și aici. Dacă faceți asta și nu vi se vede jocul, pur și simplu faceți asta în timp ce sunteți pe joc. La unele jocuri mergeți să faceți asta dinainte. O să dați pe setări. La video dați, trebuie să aveți setările fix așa. Pe asta dau pe output. Să aveți setările ceva de genul. Și aici recording pet e foarte important. Dacă nu aveți asta, nu vi se salvează video. Eu acum nu pot să dau pe setarea astea, fiindcă filmez. Dar voi o să dați pe browse și selectați din desktop-ul vostru ce fișier vreți să fie. Dacă vreți să fie în ce, puneți în ce sau unde. Sau cum aveți voi numite fișierele pur și simplu. După ce ați făcut aia, o să dați pur și simplu OK. Și aici vedeți unde vedeți la mine cu albastru. O să vă arate Start Recording când începeți. Apăsați pe acel buton oricând vreți să filmați. Ce ați făcut asta, pur și simplu dați pe Stop Recording. Și ăsta a fost tot tutorialul. Canal, sper că v-a plăcut. Iar dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați și voi un like și un subscribe. Ne vedem data viitoare. Pa canal!